Bună ziua, doamnelor și domnilor! Sunt Gabriela Mocanu, bine v-am regăsit la Sinteza Săptămânii. Care sunt cele mai importante evenimente ale ultimelor 7 zile? Aflați din materialele ce urmează. Drumul de ocolire a orașului Sângerei, dat în exploatare la sfârșitul lunii septembrie 2022, necesită din nou reparație. 20 de metri de parapet au alunecat. Potrivit responsabililor, de vină sunt ploile care au spălat solul de sub asfalt. Oamenii spun că responsabilii trebuie trași la răspundere, iar drumul reparat cât mai curând. Cred că nu lucrează calitativ și nu-i stăpânul noi ca lume. Eu știu că trebuie tras la răspundere aici, care fac râsul ăsta în țara asta. Că așa a fost primit lucru. Și noi suntem vinovați. Eu luat bani și s-au dus. Trebuie să fie un control în timpul lucrurilor. Trebuie tras la răspundere și lasă-l facă. Să-l facă, să-l repare. A fugit pământul. Păi moale au fost ploaie mari. Ploile au fost mari și s-au muiet și au fugit. Nu-i pericol. Noi, adică cum noi, surăm nouă. Compania asta care a făcut, a să facă, să rezolvi. Cred că și eu am știu pe acolo. Eu am lucrat acolo 2 ani de zile și greșelile lor ei totdeauna le fac. La niciun an de când a fost dat în exploatare, drumul de ocolire a orașului Sângerei se surpă. Chiar dacă aici au fost investiți peste 19 milioane de euro bani împrumutați de la BERD, calitatea lucrărilor s-a adeverit a fi departe de așteptările șoferilor. Potrivit viceprimarului de Sângerei, acest lucru s-a întâmplat pentru că pământul care a fost adus pentru a lărgi lățimea drumului nu a fost suficient tapetat. Lucru care a dus la spălarea solului. Și informația care noi o deținem, s-a surpat o porțiune de balustradă de pe drumul de ocolire a Roa Sângerei, în urma ploilor amudente care au fost luna trecută, adică luna asta, 2 săptămâni rând tot plouă și plouă. La fața locului a fost administrația statului drumurilor, tot sub control. Compania turcească are termen de garanție la executarea lucrărilor. Cred că să fie convins că tot o să fie reparat și adus la condiții cum trebuie să fie. Reprezentanții administrației de stat a drumurilor pe care i-am găsit la fața locului au refuzat să vorbească cu presa. Eu nu sunt responsabil. Dar eu sunt responsabil de mașini, dar nu de drum. A, de mașini. Dar de ce ați înconjurat aici? Odată ce înconjurați? Întrebările la oficiu. Contactați de echipa TV Nord, conducerea firmei turcești care a efectuat reparația acestei porțiuni de drum nu a răspuns la telefon. Purtătorul de cuvânt de la administrația de stat a drumurilor, Elena Dintiu, a declarat că la momentul actual comisia de evaluare stabilește circumstanțele alunecării acestui teren. Nu este cunoscută această situație. La moment menționăm că comisia evaluează această cauză. Din ce cauză anume a fost această alunecare. Din membrii comisiei fac parte companiei de supervizare, antreprenorul și proiectantul. Ca beneficiari vom emite instrucțiunile necesare ca antreprenorul să remedieze această situație. Când va fi cunoscut motivul exact, noi vom da toate detaliile. Lucrările de construcție a drumului de ocolire al orașului Sângerei, care are o lungime de 12 km, au durat 2 ani și jumătate. După aproape 2 luni de la momentul în care mai mulți copii au fost maltratați și agresați verbal într-o grădiniță din Bălți, Dădaca a fost concediată fără dreptul de a ocupa funcție în sistemul educațional, iar educatoarea a revenit la muncă de parcă nimic nu s-ar fi întâmplat, în aceeași grupă unde activa și anterior. S-a întâmplat chiar dacă anterior administrația instituției a declarat că a suspendat-o pe parcursul anchetei. Această decizie i-a nemulțumit pe mai mulți părinți care spun că se văd nevoiți să caute o altă grupă sau grădiniță pentru copiii lor. Despre cazul care ați vorbit de la Bălți, personal a monitorizat procesul de desfășurare a anchetei. De asemenea, este în proces de desfășurare procedurile la procuratură. Echipa de filmare a surprins educatoarea în curtea grădiniței. Când jurnaliștii s-au apropiat să iau reacție, aceasta s-a făcut nevăzută. Chiar dacă anterior directoarea grădiniței Liliana Tkacenko a declarat presei că educatoarea a fost suspendată împreună cu Dădaca pe durata anchetei, într-o discuție privată cu unul dintre părinți, a recunoscut că educatoarea a fost trimisă în concediu, iar recent a revenit. Am mers la ea să întrebăm cum de fapt a fost gestionată această situație. Liliana Tkacenko a refuzat însă să vorbească cu echipa de filmare. De ce educatoarea a revenit înapoi în aceeași grupă?
mai este cadrul legal, da, mai este procuratura, să rămâne procuratura să se expună încă pe cale. De ce a revenit educatoare? Eu vă zic la revedere și o zi bună. După revenirea educatoarei, unii părinți s-au văzut nevoiți să-și schimbe copiii în alte grupe sau grădinițe din oraș. Nu sunt eu copilul din grupă și atât. Că nu văd rost. Copilul nu o să mai frecventeze grădinița dată, adică nici grupa și nici grădinița. La o lună și jumătate de la acel incident revoltător în această grădiniță, educatoarea este la postul de lucru. Dădaca este concediată pe articol. Aceasta este hotărârea Direcției de Învățământ Tineret și Sport Bălți. Vinovete au fost ambele, dar totul s-a păsat doar pe spatele ajutorului de educator. Am fost anunțată că unii și-au luat copii, alții și-au lăsat, dar cu teamă, cu frică. Primarul de Bălți, Николай Григоришин, a comentat situația. Ну, значит, если она вернулась сегодня на своё рабочее место, значит, завершено расследование, значит, вины воспитательницы не доказано, и она приступила к своим служебным обязанностям, если она вернулась. Я, честно сказать, не в курсе. Амintim că acum o lună și jumătate, două angajate ale grădiniței numărul 38 din Bălți au fost acuzate că bat și înjură copiii. Ridică mâine tot și șoacă și tu. Procurorii au inițiat un proces penal după ce au primit înregistrări audio din care se înțelege clar că copiii sunt pălmuiți și înjosiți. Fără de ei, orașul ar fi mai murdar, drumurile mai rele, iar scările blocului într-o stare deplorabilă. De ziua muncitorilor gospodăriei locativ-comunale, angajații întreprinderilor municipale din Bălți s-au aflat la datorie pentru a mătura și îngriji străzile orașului. Veceslav Munteanu este angajat în cadrul gospodăriei locativ-comunale Bălți mai bine de 10 ani. Zilnic, bărbatul își începe ziua de muncă la ora 5 dimineața. Tot lucrul pe care îl execută îl face cu dragoste față de oraș și bălțeni. Nu sunt începe la ora 5 și se termină la ora 1. Muncă cum? Muncă grea, nu e ușoară. Plouă, ninge, trebuie să ieșim la muncă. Ni stărâm și oraș frumos, curat. Noi iarna lucrăm noaptea. Noi iarna lucrăm noaptea, că chicu mătul, trebuie să curățăm opririle, trebuie să curățăm pișcoadele, că se meargă lumea și tot curat. Lucrul uneori decurge mai greu, totul din cauza că întreprinderea duce lipsă de angajați, spun muncitorii. Мало людей сюда приходит работать. Но техника у нас всегда на маршрутах. И есть машины, которые прометают улицы. За нами трактор с погрузчиком. То, что вот мы собрали, они собирают, вывозят все. Мало людей. Да, именно в бригадах мало людей по уборкам. А так все нормально. Справляемся. Рабочий день у нас строит бригада предприятия. Ну, вот все памятники мы ремонтируем, восстанавливаем, если что-то где-то порушил, цветники, деревья укрепляем, молодые ростки, чтобы они не ломались. Вся структура, которая по городу. Locuitorii orașului sunt mulțumiți de munca pe care o fac angajații întreprinderii. Însă spun că drumurile stricate și lipsa pavajului rămâne a fi o problemă actuală. Și le doresc sănătate și pace. Vreau să fac, tot îi văd că lucrează, fac curat. Ar trebui mai de făcut ulițele este, ar trebui mai, cum la noi, pe Prospect Pobedă, nu merge niciun transport. Ar trebui să te dau drumul tău, dar nu-i făcut drumul, nu vreau să dau drumul la transporturi. Fiind un trăitor al orașului Bălți de peste 40 de ani, și m-am întâlnit foarte des, practic întreaga viață, cu problemele deci comunale. Da, și întreținerea drumurilor și pavajului și trotuarelor. Din toată inima doresc lucrătorilor care muncesc într-adevăr în domeniul în acest sector foarte important mai multă grijă, mai multă atitudine. Eu și vreau de cestă, normal. Работают люди, как могут. Только зарплату подымали люди. Потому что все дорого, как знаете.
Cu ocazia zilei profesionale, la Teatrul Național Vasile Alexandrie a fost organizat un concert. Ziua Națională a Muncitorului Gospodăriei Locativ Comunale este sărbătorită anual în a patra duminică a lunii aprilie. Atât a fost pentru astăzi. Pentru a fi la curent cu tot ce se întâmplă în nordul țării, abonați-vă și la canalele noastre de YouTube, Telegram, Instagram și Facebook. Ne revedem săptămâna viitoare la o nouă ediție. Pe curând!